Are lumea și bine v-am găsit la 3-lea episod de Minecraft. Astăzi aici alături tot de Dragoș. După cum am spus că voi filma duminica și sâmbăta, azi voi filma, da, și voi mai filma și sâmbăta care vine și duminica. Pentru că, cum am spus în episodul anterior, atunci suntem liberi. Și după cum vedeți ne-am pus și o nouă textură. Scoate blocul de acolo, care îmi place foarte mult. Și nu deosebesc că nu era de... Hai-du-te. Și îmi place foarte mult această textură, dar nu prea mai am idee ce să facem în această lume, pentru că nu am încercat. Da, dar cred că nu te auzi, Drauzi, nu mai lângă mine. Stați puțin, deci eu să-mi iau aici să ascult pe această dură. Drauzi, mergem la minat. Nu neapărat după piatră, mai mult după I know I'm changing it into something better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall aici și mine să încearcă să găsește aia rândă. Sau mai bine, dai mă. Bă, dacă găsiți diamant să-mi scoați că nu cred că ăsta că nu ți-i dă. Uite, uite, du-te în jos, nu se poate într-un loc, că dacă nu te duci în jos, ar putea să mă găsești. Sper să nu se audă ciudat, pentru că... Adică eu sper să nu mă aud ciudat, pentru că e reușit. Dar... nu, eu sper să se audă bine. Drăguș, ce faci acolo? Am găsit aia, nu pot să-mi dau. Nu știu unde ești. Nu știu, am găsit iar aeron când vineam spre tine. Da, ce faci cu toți aeronii? Păi mă armură. Adică nu. Dacă găsești atâta aeron, putem să ne facem o casă amândoi. Da, ce faci casă cu aeron tu? Cu aeron nu facem pantaloni, vreau să nu facem de aeron. Păi, deci nu casă. Uite, pentru că de ești prostul. Fiecare, tu, după tine care spui că sunt mai bune, e casca sau pantalonii? Nu. Uite, le spargi de aici, cum ți le pui, le spargi și când ți-e întuneric, le pui tu, da? Mă duc înapoi în direct. Ai văzut, eu dacă m-am dus adânc, eu sunt jos acum tare și am găsit iron. Unde e? Da, tu nu veni la mine. Eu acum încerc să mă găsesc iron, dar nu știu dacă mai am noroc. Nu, eu mă duc sus, dacă vrei mai stai tu la mine. Mă duc aici. Hai, du-te și încearcă să mai găsești iron, că eu mă duc să prăjesc acest. Du-te acolo, dacă vrei. Să mă prăjesc carul, să fac pantaloni. Sper să nu se facă noapte.
Pentru că nu avem paturi. Păi, dar trebuie să facem niște paturi cu lână. Da, dar nu avem lână. Eu zic. Păi, dar nu găsim. Ești pe pătură. Stai. Deci, cât iron avem? Avem 16 iron. Nu știu dacă o să mă ajungă la amândouă, dar... Cât? Dar ce faci? Ba da, ne ajunge, ne ajunge. Ne ajunge pentru 2 perechi de pantaloni și mai rămân și 2 iron. Tu ai sabie de iron? Îți fac eu sabie de iron. Eu nu știu de eram când am... Eu nu știu. Dar după cum vedeți aici, această temă mi-am pus logo-ul de la canal. Da, normal, dacă aș vrea, aș putea să-mi pun și face skin, da, adică să mă vedeți pe mine, dar nu vreau. Unde ești? Încă mai minez? Trec o să Hai vino sus, că nu mi-e trebuie. Dar știi câte piatră am eu? Am Stai, de 61. 61? Păi vorbește românește. Vorbește românește. Da, nu mai trebuie acum, mai iau acum un iron și să fac și o pereche de pantaloni bun. Și mai trebuie și o sabie de euro. Gata, da, să fac. Gata, am 2 perechi de pantaloni. Acum să iau iron care rămas să facem o sabie. A, dar ne ajunge și pentru un tânăr, nu pot, da, să fac sabie, că tu n-ai. Hai, vii? Stați. Deci, mai fac câteva bețe. Dacă vii, poți să... Ce bag în chest, da? Da, pantaloni. Și pantalonii. Bun. Poate nu mai sunt cum i-am venit. Ăsta că vine cu ștelut. Vezi că tu ești undeva sub casă, ridică-te în sus. Gata, oameni buni, avem și pantaloni. Ne mai trebuie buți și cască de iron, pentru că avem de cărpă. Leather. Ha, Dragoș. Stai că vine după tine. Ai, vine să... Uite. Da, hai, ridică-te cu blocuri. Stai ăla. O, nu mai dă. Nu mai dă, nu mai dă. Nu dădeam cu sabia, dădeam cu de fapt, cu care. Hai, vină sus. Că trebuie să nu facem full iron. Stai numai, da. Du-te și ia sabia și pantalonii din ce. Așa. Da. Ți-ai luat sabia? Ok. Pun puțin pauză și revenim imediat. Ok, lumea, am revenit. Voi mai ține puțin acest episod și îl voi încheia, pentru că, sincer, nu mai avem ce să facem. Și mai mult am făcut acest episod pentru că v-am promis că o să fac. Cât o mâncare? Ce asta? Hai, clay. Mă uite aici să facem clay, da, cu astea. Gata, stai. Gata, avem și clay. Și fac vază cu clay-ul ăsta. Și pun flori. Așa. Da. Eu am o grămadă de Acum piatră. să iau și... Bravo. Și eu am multe piatră. Stai, Trebuie niște viață. Stai, dă-te. Mă duc ca Dă-te. să ne ulim. Du-te și eu sunt. Că vreau ca să nu fac un tracop de piatră, că nu mai am. Gata, și așa ne facem noi bicul de astea. Zici că dacă ai că scărămiți, cred. Nu știu cum să zic. Câte bucuri ți-mi trebuie? Ia să văd cât am.
Am Dacă când trebuie. 4, mai trebuie 3, mai trebuie 2. Ce? Clay? Nu, clei am. Deci, Gata, să fac vază. Cum ar veni? Fac 2 vaze. Și uite așa de cum stai. Aici pun vazele. Dar erau fix. Așa. Aici voi pune floarea aceasta. Și aceasta. Uite și uite să vezi dacă îți plac. Uite și pun așa flori. Pam. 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 Nu îmi place așa. Trebuie să mă duc repede să sparg o floare albă. Am făcut o beță. Bravo. Stai, nu mai consuma lemnul la iubire, că o să mai trebuiască lemn. De asta. Hai. Deci acum întreb... Hai că după ce o să bag această floare în vază, o să închid o să încheiem acest episod. Am pus aici, pun și aici. Trebuie să mi-am făcut așa biciclată. Puf din pauză. Oye, dar cu sabia Cam atât a fost și cu acest episod, lume. Noi o să ne vedem data viitoare. Pa!